un obiect inscripționat cu rune a fost descoperit de Institutul Norvegian de Cercetare a Patrimoniului Cultural, NICU, în timpul lucrărilor pregătitoare pentru Parcul Medieval din orașul vechi din Oslo. Echipa a găsit anterior o figurină de șoim în aceeași zonă, în timp ce săpa un strat de deșeuri, ambele descoperiri datând din jurul secolului al XIII-lea. Obiectul din lemn, destul de gros, are o lungime de 11,4 cm. Acesta este sculptat cu 8 rune, care au fost descifrate de Christel Zilmer, profesor de runologie la Universitatea din Oslo. Profesorul Zilmer crede că este vorba despre o inscripție a proprietarului. Numele este ortografiat ca fiind Asbin și reprezintă probabil un nume masculin comun în zonă, găsit în scrierile medievale. Restul textului norvegian este amic, ceea ce înseamnă îmi aparține. În acest mod, proprietarul obiectului întărea ideea că acesta îi aparține, în cazul în care obiectul era pierdut sau ajungea în mâinile altor persoane. Forma obiectului descoperit sugerează că acesta a fost folosit drept etichetă sau indicator, eventual atașat la ceva, pentru a marca proprietatea sa, cum ar fi bunuri sau obiecte personale. Deși nu știm ce a deținut Asbjørn, marcașul ne oferă numele unei persoane reale care a trăit în Oslo în secolul al XIII-lea, oferind o perspectivă asupra activității comerciale a orașului în secolul al XIII-lea.